Salut și bine te-am găsit la un Talk Chat Vlog. Eu sunt Ananas Gaming și am revenit cu un motiv. Știrile false despre faptul că nu voi posta până pe data de 10 septembrie sunt false. Acum ceva timp, cred că în iunie sau iulie a apărut un clip că nu voi mai posta până în august, ca a 10 septembrie. A fost un fake news. Vreau să zic că ce s-a întâmplat acolo a fost un fake news postat de altcineva care mi-a intrat în cont, a rezolvat toată problema și chiar dacă sunteți interesați să vă joinați, eu am aici serverul meu de gaming personal. Dacă vreți, vă pot adăuga aici. Deci, intrați pe serverul de Discord. Acum să vorbim despre ce s-a întâmplat. Păi, era noaptea de, cred că 7 iulie, dormeam. Cineva mi-a intrat în cont și a postat videoclipul că nu vom mai posta până pe 10 septembrie. Desigur, eu nu eram acela, însă, după cum se știe, eu nu puteam să fiu ăla. Motivul este că, by the way, dacă nu știți ce s-a întâmplat, a fost un fake news postat de către un hacker. Deci, by the way, mi-a spart contul și a postat acest videoclip. Eu un fake news, eu n-am postat pentru că pur și simplu n-aveam posibilitate. Toată vacanța eram ocupat că, mă rog, mă punea tata la lucru și astea. Treburi. Și după care am pățit altă chestie. Mi-a dat ăsta canal de YouTube. Dar acum am școală. Voi posta un pic mai rar, deși am promis că o să postez mai des, dar nu am posibilitate pur și simplu. Deci dacă ați apăsat un like și v-ați joina la serverul meu de Discord și ați apăsat pe butonul de subscribe, asta ar fi cea mai bună chestie. Acum, după cum vedeți, nu am prea mult pe serverul ăsta, deci na. By the way, să vă abonați și la canalul lui Alex Fake, care e un prieten de-a meu de pe YouTube. Am mai pus link-ul lui pe ecrane să vă abonați și nu v-ați abonat deloc. Am mai postat 2 clipuri destul de ok, dar nu se uită cam nimeni. Vă pun link în descriere ca să vă uitați. În general, clipul ăsta era mai mult un vlog, ca să vă zic ce s-a întâmplat cu canalul meu și de ce n-am postat. Ideea că vom reveni, dar din nou voi posta rar. Azi postez cu motivul că vreau să zic ce s-a întâmplat cu clipul ăla. Ăla nu era făcut de mine. Dacă ați urmărit TikTok-ul meu sau Instagram, ați văzut că am postat, ok? Pe YouTube n-am postat pentru că, după cum am zis, mi-a fost spart canalul și a trebuit să îl recuperez. Procesul a fost foarte ușor, nu mi-a luat aproape nimic datorită antiteftului meu, dar mă rog, cum s-ar zice. Voi începe să postez episoade probabil de Roblox, probabil de altceva. Eu nu știu încă ce voi posta pentru că am o grămadă. S-ar putea să mai postez cu Alex Fake, adică prietenul meu. Și probabil că voi avea apeluri video, numai că pe Discord nu pot, pentru că am vorbit odată pe Discord cu el, nu merge, pentru că și el are telefon. Deci, da. By the way, acum dacă vă interesați, aveți și link-ul către al nostru server de Discord în care vă puteți joina ca să mă susțineți, să apăsați butonul de like și de subscribe. Ăsta a fost cam tal vlogul, mă rog. Se mai poate spune că e problema asta care am avut eu înainte. N-aveam idee de videoclip și făceam pur și simplu ce îmi trecea prin minte. Acum am seriile astea gen Car Parking, care trebuie să continui, Red Cliff City Roleplay, pe care cred că o să-l opresc foarte repede. Am descoperit un alt joc, Euro Truck, Minecraft Survival cu Ananas, ăla care nu l-am continuat. Vreau să revin cu seriile astea. Problema e că trebuie să-mi transmit videoclipurile pe calculatorul meu. Calculatorul de pe care postam era un HP al lui mama, dar ea l-a luat, așa că nu mai pot să postez de pe calculatora. În schimb am un Lenovo E780 care merge ok cât de cât. Mă rog, el e care multe jocuri, da? Ideea e că voi încerca să postez, însă trebuie să emigrez, așa zisă, hartă pe calculatorul ăla, însă nu știu dacă va merge Minecraft-ul în primul rând. Însă, în fine, voi știți cum merge treaba. Sper că ați apăsat butonul de like și de subscribe. Ăsta a fost cam tal vlogul. În episodul ăsta, dacă nu v-ați dat seama, am explicat de ce mi-a fost par canalul și de ce am postat pentru câteva luni bune și ce se va mai întâmpla pe viitor. O să mențin contentul cât de cât, dacă vreți, însă eu acum așa pe ce asta. By the way, vă pun
Aveți link în canalul meu, la pagina de titlu al canalului meu, către Instagram și TikTok, dacă vreți să vă uitați, și desigur o să vă pun acum link în descriere și o să aveți link și în descrierea mea către Alex Fake. O să-i dau cuvântul și chiar îmi pun cuvântul ca să postez odată cu el, că va trebui să-l anunț. Așa că toate cele bune, eu am fost Ananas și ăsta a fost clipul. Pa, pa!